Povestea orășelului nostru din Wild West. Un loc al făgăduinței, dar care este plin de pericole. De ce? Pentru că avem niște pistolari. Ce cap au! Țigan cu călar, corp de pistolar. Nu știu puicuțele, că sunt popular. Sunt și șerif, când o dau sexual, duc linie la nas, fac efort muscular. Wild West la ștou, din căruțele cu bani jefuiesc din nou. Frate, pușcă și lichior, nu ratezi nicio țintă, trag în oameni prin ghetou. Urmăresc un baron, are mină de cărbune și a strâns un lingou. De să-l ghierlesc eu, că e goldoraș, bro. La un moment dat, nu s-a mai putut cu baronul ăsta. Era prea goldoraș. Așa că pistolarii și-au suit arfele pe ei. Ție spun ciocatelele așa? Lasă-mă în ghemul meu să le povestesc. Mâna la cataramă, mocasin de crocodil, un pistol de pus în ramă, și baronul are multe bășini. Dar eu îl fur pe baron, știa că vin să-l dovedesc și a uitat să-și ia pistol. Mânca-mi pula, i-am furat tot ce avea, dar-mi dat la creier bulion. Acum avem joc spre țeava de la pistol, avem doar caviar pe farfuri în bistro. Îi dau talpă, îmi fuge ca lui litro, pachete încopită, e marfă gherlită. Piu, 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 piu. Te-ai speriat? Nu, e Wild West, yeah. Ai căcat încălcat. Te-ai speriat? Nu, e Wild West. Ai căcat încălcat. Și-am încălecat pe așa, și uite așa, pistolarul schizofrenic i-a băgat mare muie la baron. La bar? E Wild West.